Salut! Astăzi ne vom juca Happy Wheels. Să jucăm. Să căutăm Smosh, să vedem dacă există Smosh pe aici. Ia să vedem. Scuzați că am făcut aici așa. Ok. Așa, astea știm, browse level. Search. Smosh. Search. Să vedem ce e cu Smosh. Pentru că mie îmi place Smosh. Așa, dați așa. Aia, cred că s-a blocat. Uitați-vă la asta. Da, s-a blocat. Mai încercăm o dată. Sper să vă placă. Yeah. Da. Hai să ne jucăm ăsta. Începem pe normal, dacă nu mai discutăm. Data viitoare sigur o să găsesc cu Smosh și o să fac video. Yeah. Ok. E foarte mișto aici nivelul ăsta, dar ciudat. Stați așa. Where do you want to go? Așa. Ăla sunt eu. Picioarele. Stai așa, stai, pac. Yay! Așa, hai să jucăm asta, să vedem ce e. Aoleu! Din nou. Așa. Ai, nu. Așa, perfect. Așa, e perfect, haide, așa, muriți. Așa, râipă, așa. Să mai vedem, pe aici, așa, opa, mâinile ăla sunt acolo. Uite, mănâncă la picnic niște mâini, sunt foarte bune. Sunt comestibile, așa. Nu, acum.
Stați așa, îmi bag acum o viteză. Stați. Trebuie să fac așa. Am blocat aici lui Z. Așa, land here. Da. Failed a fost de data asta. Hai să mai căutăm alta. Cine să fiu? Moș Crăciun, haide. Stați așa, scuzați-mă, să vedeți și voi ce fac aici. Da, așa, gata, perfect. Oh, moșul zboară, ciudă. Nu. Fuck. Așa, perfect, yay. Așa. Yay, am câștigat. Ok, ne vedem data viitoare la următorul episod cu game sau cu vlog. Pa! Ne vedem data viitoare. Pa! Am zis.